Salut! Haideți să încercăm o explicație simplă odată pentru totdeauna referitoare la acest demon, Satana, Scaraotski, diavolul, necuratul, cel care ne gâdilă și ne irită într-un fel anume încât ne face sau ne determină să avem tot felul de gesturi necugetate și să facem rău. El, acest maestru păpușar care ne ghidează mâinile și pe care pe foarte mulți îi terifiază. Mulți dintre ei sunt atât de terifiați că îl plasează pe același loc ca pe Dumnezeu, spunând că există Dumnezeu și Satana. Dacă există ceva în afara lui Dumnezeu, înseamnă că este egal. Haideți să vă explic pe scurt cu o schemă în cariocă. Am ieșit la tablă, că așa fac eu atunci când mustesc, da? Așa că, iată care este scurta explicație pe care pot să vă arăt schematic, logic, rațional. Acesta este Dumnezeu. În toate religiile lumii se spune Dumnezeu e unul. În engleză se spune God is one. La islamici se spune Allah Bir. Și bineînțeles că israeliții, iudeii spuneau Hear, Israel, the Lord thy God, the Lord is one. Ascultă, Israele, Dumnezeul tău, Dumnezeu este unul. Da? Deci nu avem absolut nicio neclaritate în această privință. Dumnezeu este unul în toate culturile lumii. Această unitate, prin urmare, este Dumnezeu. Dar aceasta vine divizată în lumea duală, da? Vine o parte în întuneric și o parte în lumină. Care este partea care este în lumină? Este Hristul, iar cealaltă este Antichristul. Pe unul decidem să-l numim Isus, pe celălalt decidem să-l numim Satana, Iblis, diavolul, șeitan sau cum mai vreți voi să-i dați alte nume, da? Ce reprezintă această parte luminoasă a acestui întreg? Reprezintă tot ceea ce este conștient în făptura noastră. Toate lucrurile de care suntem conștienți, cum putem să ne dăm seama că suntem conștienți de anumite lucruri, sunt lucrurile pe care le simțim că suntem. Ce simt eu că sunt? Adică tot ceea ce eu percep prin cele 5 simțuri. Ce văd, ce miros, ce aud, ce ating și ce gust. Prin urmare, este tot ceea ce eu pot percepe cu acest corp uman, prin intermediul acestui decodor carnal pe care îl posed. Ce reprezintă, prin urmare, Satana, Antichristul, întunericul? Reprezintă inconștientul nostru, toate acele aspecte care țin de subconștient, toate acele aspecte pe care nu le vedem, acel impuls pe care îl avem în anumite momente să reacționăm într-un fel virulent sau non-virulent la adresa cuiva care ne apasă butoanele. De ce reacționăm? Pentru că avem o rană de care nu suntem conștienți, da? Prin urmare, se află în inconștientul nostru. Sunt aceste lucruri pe care, ceea ce eu nu simt că sunt, da? Neștiind că sunt în interiorul meu, eu le proiectez pe fețele celorlalți și atunci îl văd pe celălalt ca fiind exterior mie, îl văd pe celălalt ca făcându-mi el ceva neplăcut ca să-mi disturbe mie pacea și armonia interioară. Ce sunt toate aceste lucruri? Ce nu văd, ce nu miros, ce nu aud, ce nu ating, ce nu gust? Prin urmare, în total înseamnă ceea ce eu nu percep. De ce este acesta considerat întunecat și acesta luminat? Tot ceea ce eu percep prin cele 5 simțuri mă face să mă simt în siguranță. Dacă văd ceva la lumina zilei, nu mă sperie. Poate să fie un om care alergă cu toporul pe stradă, dar nu mă sperie, că pot să-l văd. Ceea ce este în întuneric, în subconștientul meu, în acele aspecte, în acele cătune ale creierului meu pe care eu nu le percep, mă sperie. Este ca și când aș ieși într-o pădure întunecată și chiar dacă foșnește o frunză nevinovată în iarbă, am senzația că este un atacator și intru în alertă, da? De aceea spuneam eu că în această viață nu trebuie să râvnim la a fi doar buni, ci să râvnim la a fi compleți. În momentul în care această parte este conștientizată, integrată, asimilată, conștientizez că tot ceea ce este în reprimările mele, în reacțiile mele indirecte asupra celorlalți sunt tot eu, atunci toată această linie dispare, iar lumina va invada întreg spațiul. Și abia atunci poți să conștientizezi că Dumnezeu e într-adevăr unul. Până atunci, până nu conștientizezi acest lucru și reprimi toate acele aspecte care nu-ți plac din tine, punându-le pe chipul celorlalți, judecându-le în afara ta, Satana există și tu ești Satana. Te pup!